aseară, în timp ce eram în parcare la școală și l-așteptam pe David, a participat la o competiție și astăzi e acolo. Doamne, am emoții atât de mari, nici nu pot să vă explic. Mă rog, și am ajuns eu mai devreme și stăteam acolo și l-așteptam. Și mă plictiseam teribil, dar rău. Și dădeam așa scroll și am găsit o reclamă la o aplicație. Ce credeți că am făcut? Mi-am instalat-o. Și m-am jucat eu cu parfumurile mele. Haideți să vă arăt ce am făcut, pentru că am intrat acum. Am intrat acum să trimit un video și nu înțelegeam ce cu videourile respective, adică stai să vedeți. Și mi-am adus aminte, deci am uitat complet. Deci sunt geniale. Mă distrez în continuu. În continuu mă distrez pe aplicația respectivă. Deci stai să vă arăt.